Salutare! După un drum de aproximativ 13 ore am ajuns în Çanakkale, orașul care desparte Europa de Asia, unde miturile și istoria parcă se simt în aer. Çanakkale nu este un simplu oraș pe hartă, este o trecere între epoci, între legende și fapte reale. Deși stăm doar o singură seară, vrem să simțim cât mai mult din atmosfera acestui oraș. Facem un tur al orașului și vă invităm să ne însoțiți. Legenda calului troian face parte din epopeea războiului troian, construit de greci. Calul a fost o capcană ingenioasă. Troienii l-au tras în cetate, iar noaptea, soldații ascunși în el au cucerit orașul. Astăzi, calul din filmul Troi, din anul 2004, stă mândru în portul de la Çanakkale. După încheierea filmărilor, calul a fost donat orașului și de atunci a devenit un simbol modern al unei povești vechi de peste 3000 de ani. Găsim aici o combinație între istorie, atmosferă locală și aromele bucătăriei turcești. La doar 30 de kilometri de Çanakkale se află legendara Troia, orașul mitic despre care ne-au povestit Homer și filmele de la Hollywood. Dar dincolo de calul de lemn din port, orașul ascunde o istorie mult mai recentă și tulburătoare. Bătăliile de la Gallipoli din primul război mondial. Pe dealurile din apropiere, în 1915, mii de soldați otomani, britanici, australieni și neozeelandezi s-au confruntat într-una dintre cele mai dramatice campanii ale războiului. În memoria lor, orașul poartă un respect profund, vizibil în numeroasele muzee și monumente militare, dar și în atitudinea localnicilor, ospitalieri, discreți și legați de trecutul lor. Aici avem turnul cu ceas, un important loc de întâlnire pentru localnici și un obiectiv turistic vizibil din toate părțile orașului. Vrei să-ți cumperi o așa cămașă? Nu, mămică, nu. Păi e groasă. De ce e groasă? Mi se pare groasă la material. Ah, credeam că e groasă la preț. Mi se pare gros materialul. Aoleu, ia uite pe alea în sirop. Ia uite pe alea în siropate acolo, în ciocolată. Astea îmi plac. Astea simple, 30 de lei kil, 32 de lei kil. Astea iau acuși, iau o jumătate de kil. Asta la etaj să mănâncă. Aici te-ai intoxicat, nu aici? Nu aici. Orez? Nu. Melcime? Și mercime. De ce
Suma mă de lite. Ia întreabă cât e Dar nu cucureț. e gata, mai durează. Cât scrie Când cucureț? ne întoarcem, dacă vreți. Și aici există un muzeu maritim, Muzeul Maritim din Cianacale. Cianacale este mai mult decât un punct pe hartă, este un loc de trecere între epoci, între legende și fapte reale. Avem noi aici operațiunea Berea. Operațiunea Efes. Efes Pilsen, da. Da, se numește. Operațiunea Berea. Da. Salam aleikum. Salam aleikum. Aleikum salam. Ia. Eu nu am mâncat de astea. What is babali? Cheers. Brânză. Specialități. Și caisele 100, deci cam 10 lei. 10? Păi da, dar sunt bune la 10 lei. Nu? De 50. Uite ce costumaș are, uite și tu cort, da, uite ce frumusețe are. Și ce frumos sunt aranjate. Magazinul lui Mirela? Da, magazinul lui Mirela. Oraș cu miros de condimente și shaorma. Aici pe alea principală. Cred că de aur sunt. Și ce frumoase sunt. Evet, meyveci. Cât e, mă, ca să nu fii cirit? Cât e? Câte lire? Ia. 800 de grame. 40 de lire. Am ajuns la Ainali Carshi Bazar, bazarul cu oglinzi, o clădire foarte veche, de la, nu mai știu din ce an este construită. Căluții, ce frumoși sunt! Uite și căluții mici. 3 lei. 3 bocați la 10 lei. Un bazar cu obiecte interesante, suveniruri și cam tot ce doriți pentru a face un cadou unei persoane drăguțe. I-aș lua lui Ana, că ea este cu evantaiele și vreau să iau un evantai. Ăsta sau ăsta? Ele pe amândouă.
Acadele! Acadele. Și fântâna cu ciocolată. Fântâna, da? Eu uite ce frumos. Wow! În fiecare seară, pe pontonul din Cianacale, lângă terminalul de ferii, zeci de localnici se adună pentru pescuit, de la tineri până la pensionari. Acest ritual zilnic face parte din viața orașului. Strâmtoarea Dardanele, care leagă Marea Egee de Marea Marmara, este bogată în pește, mai ales hamsi, stavrid și calcan, iar pescuitul de pe mal rămâne accesibil și liniștitor. Majoritatea pescarilor folosesc undițe simple, momeli naturale și multă răbdare. Pentru unii este o sursă de hrană, pentru alții o formă de relaxare și socializare. În timp ce ultimele raze de soare se reflectă în apă, pontonul devine un spațiu viu unde tradiția întâlnește tăcerea mării. Nu înțelegeam cu ei. A fost o oprire scurtă, dar plină cu imagini frumoase, gusturi noi și povești care rămân. De mâine ne mutăm pe coasta vestică, următoarea oprire, Ceșme. Ne revedem de acolo.